Ceva tulbure. Întrucât alunecarea mea n-ar fi fatală, am hotărât să o iau într-acolo. O somnolență bipăia totuși pereții, dormitorul se târa nespus de vâscos, am luat-o logic de-a lungul canalului, ar fi trebuit să urc în aceeași direcție. Trecusem de scălița care cobora, ceva tulbure ca saliva din patul meu, ardea lent, presupunând că mai rămân totuși. Chiar eforturile mele mă sufocau, a fost suficient să fredonez altceva. Vocile deasupra chipului meu, în fine, nășteau zile în cascadă, cu tremurată de plictiseală, inventau alte chipuri. Un timp eram conștient, condurile canalului n-aveau nicio importanță. Viziunile astea accelerau un oarecare vertij, alteori o deschidere spre aceste cuvinte, într-un perimetru cu ghiare evident măcinate. Trebuia totuși să mor pe măsură ce mă apropiam, aș fi pătruns în ce risipisem, dar și visul mâncat năvălea prin absorție. Și când am murit, m-a durut puțin capul. Să citesc bani din Hermeneutica Libertății. Și încep și strigă, strigă mă numai, trigătuți, va cădea mut pe cer, la fel ca râul ce se propuse țeandă, suferea mea care vedea spre lume, avertizând. Toate vor face drumul întoarcerii în ce-au fost și mai înainte de a fi. Iar nemilosul strigăt era al celui ce-i fusese lumea dat în pază. Acum nebunul făcea înmulțirea lumii cu proprii buzoane.